S-a dat startul pregătirilor pentru alegerile pentru Parlamentul European. Am emis două ordine. Un prim ordin este pentru înființarea Comisiei Tehnice Județene, care are ca scop pe parcursul campaniei și în perioada premergătoare campaniei electorale să coordoneze și să verifice îndeplinirea activităților de către administrațiile publice locale și de instituțiile deconcentrate. Și de asemenea, tot prin ordinul prefectului, am constituit grupul tehnic de lucru care se subordonează acestei comisii județene, care va analiza și va urmări operativ orice fel de probleme care apar pe parcursul acestei perioade și le va rezolva. De la 1 martie, primarii Olteni au început să lucreze la registrele electorale. Pentru prima oară în ultimii 24 de ani, primăriile se ocupă de listele cu votanții. Pentru prima dată de-a lungul ciclurilor de alegeri electorale, în care primăriile fac listele electorale. Dacă până acum listele electorale permanente erau emise de către evidența populației și primarii preluau aceste liste, acum este prima dată când primarii întocmesc listele electorale. Documentul de la care pornesc aceste liste electorale este registrul electoral, care cuprinde absolut toți alegătorii din respectiva unitate administrativ-teritorială, precum și toate datele de identificare. Prefectura Olt este dispusă să acorde sprijin tuturor primărilor, având în vedere că e prima dată când întocmesc acest document. Până pe 26 martie se depun candidaturile, iar 27 martie este data limită pentru stabilirea listelor și a ordinii pe liste. Pe 17 aprilie se stabilește ordinea pe buletinele de vot, iar pe 15 mai se tipăresc buletinele. Campania electorală pentru alegerile europarlamentare începe pe 25 aprilie și se finalizează pe 24 mai. Secțiile de votare se deschid pe 25 mai la ora 7.